care are meritul, pe lângă faptul că are expuse aici niște lucrări valoroase, de a cataliza în jurul lor toate aceste talente care au reușit să ne și să dea o formă acestei frumoase expoziții. Este prima manifestare, un șir de manifestări pe care intenționăm să le organizăm în acest an, împreună cu artiștii plastici băgăuani și nu numai, în acest spațiu generos, căreia dorim să redăm menirea de galerie de artă contemporană, așa cum a fost ea concepută inițial. Expoziția va fi prezentată de colegul nostru, criticul de artă, Iulian Bucu, pe care am să-l invit să ia cuvântul, pe care să-l invit și pe curatorul acestei expoziții să spune câteva vorbe. Bună seara, prietenii galeriei noastre. Dacă vă așteptați să vorbesc despre fiecare artist în parte, despre cum am înțeles, fiecare artist în parte mesajul scris, formă, simbol, vă voi dezamăgi. Nu voi vorbi despre fiecare artist în parte. Voi da cu citire numelor acestor artiști. E minima referență pe care o pot face acum. Expun în această galerie Mihnea Baran, Mihai Bejenariu, Mari Bucur, Dragoș Burlacu, Ion Burlacu, Veronica Călin, Mihai Chioaru, Marius Crăiță, Undră, Liliana Dumitriu, Jaina Ibu Vlad, Ionela Lăzureanu, Ion Lăzureanu, Anca Mușat, Liviu Nedelcu, Luminița Radu, Rodica Vasiliu, Viorica Zaharia, Dani Zărnescu și Gheorghe Zărnescu. Ați fost și voi întâmpinați de acest afiș pe care scrie chiar așa, scris, formă, simbol. Și probabil v-ați gândit ca și mine că cel care se cheamă curator, adică Gheorghe Zărnescu, a pus într-o ordine care nu e întâmplătoare aceste cuvinte. Putem presupune că la început a fost scrisul. Putem presupune, spun. În rădăcina acestui cuvânt se află în atingere. De fapt, a scrie înseamnă a atinge. Și în continuarea acestei presupuneri putem spune că artistul plastic la început atinge. Pentru că o mare parte dintre voi sunteți elevii mei. Vă aduc aminte de acele exerciții pe care le-am făcut atunci când era vorba de Michelangelo și de acea sublimă atingere pe care o face Dumnezeu Tatăl înspre Adama Mor. Tot pentru că sunteți elevii mei, vă aduc aminte de un alt moment frumos din istoria artelor. Acel moment în care mâna primului artist s-a pus pe perete și artistul a luat praf, a luat cărbune și și-a lăsat urma mâinii. Mâna care creează spirit. Cum a spus odată un istoric de artă important, care îl cheamă Alifosion. Mâna creează spirit și există, se presupune, nu? Dacă scriitorii, probabil, sau vorbitorii, pentru vorbitori există o legătură specială între gură și creier. În aceeași ordine putem spune că există o legătură specială, o legătură frumoasă între mâna artistului și mintea artistului. Artistul atinge, adică scrie. Nu vă imaginați că el scrie folosind subiecte și predicate. Chiar dacă am văzut foarte curioși în fața textelor cu subiect și predicat.
acele texte cu subiect și predicat pe care le-ați putut parcurge pot fi citite, dragii mei, și de la dreapta spre stânga, și de jos în sus. Capacitatea picturală a scrisurii rămâne aceeași. Chiar dacă lectura voastră va fi nu de sus, nu de la stânga la dreapta și de sus în jos, ci, să zicem, invers, adică de la dreapta la stânga și de jos în sus. Artistul atinge și scrie și dă formă. La urmă, asta este menirea artiștilor, să dea formă. Fie că sunt sculptori, fie că sunt pictori, fie că sunt graficieni, fie că au alte forme de exprimare, mai mult sau mai puțin trecătoare, artiștii creează forme. De fapt, în asta sunt de recunoscut. Povestea pe care o spun ei, să știți, e prezentă și la teatru, dar artiștii noștri nu sunt actori. Povestea e prezentă și în cărțile scriitorilor și acești artiști nu sunt scriitori. Artiștii trebuie să se preocupe mai ales de mijloacele care le sunt proprii. La urmă, asta este diferența specifică. Asta este menirea artelor, să se sondeze pe sine, și menirea picturii să-și sondeze mijloacele și să se găsească și să se recunoască pe sine. Menirea sculpturii este să își sondeze mijloacele, să se autoanalizeze, să-și găsească mijloacele specifice și așa mai departe pentru toate speciile mai mult sau mai puțin trecătoare ale artelor vizuale. Și ultimul pas în această descriere, care e o propoziție, de fapt, nu? Scris, formă, simbol. Ultima noțiune prezentă pe afișul pe care îl țin în mână este simbol. Ca și cum formele, odată scrise, întruchipate, devin simbol. Adică devin, dacă vreți, noțiuni cu care noi trebuie să comunicăm și să ne facem înțeleși. La urmă, simbolurile sunt acele adevăruri general valabile care migrează în timp și în spațiu, printre continente și prin istorie. Și asta, dacă vreți, ne face părtășie, ne face legătură cu toată istoria, tot ce a fost frumos în decursul mileniilor în care artiștii plastici au creat artă. Sigur, e foarte frumoasă și puțin mai ușoară lectura în această ordine, dar am spus de la început, nu? Că în această expoziție putem să facem lecturi și de la dreapta la stânga, și atunci vă invit să facem și o lectură de la dreapta la stânga. Și să presupunem așa ca un filozof care mi-e drag și pe care îl cheamă Platon, că la început a fost simbol. Și simbolurile trăiesc într-o lume a lor și de acolo artiștii plastici și le culeg, le coboară, le dau formă sau își apropiază formele și le iau pentru sine și apoi le scriu punându-le pe tablou. Vedeți? Ambele lecturi sunt valabile și v-aș mai propune și o a treia lectură. Nu de la stânga la dreapta și nu de la dreapta la stânga, ci o lectură care să aibă capacitatea de a fi sincronă, de a fi sinoptică, în care, de fapt, scrisul nu e altceva decât operațiunea de a simboliza și scrisul nu e altceva decât o formă. Nimic altceva decât o formă. Și forma nu e altceva decât un simbol și o scriere. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Pentru noi e o încurajare, pentru voi e un timp de învățătură. Mi-am propus să fac o serie de expoziții tematice pe diferite teme, portret, peisaj și ce teme o să mai găsim noi, care să releveze și să reveleze muzeul din atelierul artiștilor plastici existenți în Bacău și în alte părți ale țării. De ce asta? Pentru că muzeul nostru de la Bacău și celelalte muzee din țară nu au mai avut bani în ultimii 20 de ani să achiziționeze lucrări de artă și atunci lucrările de artă rămân uitate prin ateliere, prin diferite colțuri, nu știu unde, nu le mai vedem decât le vedem o dată sau de două ori la expoziție, după aia nu le mai vedem nicăieri. Atunci m-am gândit să fac un șir de expoziții care să scoată în evidență lucrările artiștilor plastici. Vă mulțumesc că ați venit la expoziție și vă doresc Aceasta a invitat să expoziția și
așteptăm cu alte ocazii.